Salut și bine v-am găsit la un nou episod. Acum ne vom juca Roblox pe un minigame numit YouTuber Life. Și dacă tot începem ca și YouTuber, să începem cu totul. Nu fără tutorial. Ok. Bun, hai să vedem aici la casă, să ne luăm o căsuță. Next. O să luăm pe asta gratis. Ok, avem deja. Ieșim. Ok, bun. O să vedeți, putem să ne facem gameri, vloggeri, orice. Aici ne facem energia. Vedeți aici energia care crește. Ne putem face mâncarea și distracția. Opa, am ieșit din greșeală. Și distracția jucându-ne, de exemplu, sau dormind sau mâncând din frigider. O să vă arăt imediat. Ok. Și acum mâncăm din frigider. Să mâncăm o apă. Ok, mâncăm apă, ca să înțelegeți. Mâncăm niște apă. Și acum o să dăm cu primul your channel, comment. Ok, bun. Așa, facem The Murder 2, ok? Și, trebuie să facem pe astea, ok. Excelent. Văd că putem să facem din mouse sau din... Ok. Ok, trebuie cu cat. Mai prost, nici nu puteam. Ok. O să luăm ceva foarte slab la edit. Deci... Da, foarte slab la edit, în viața reală. Așa. Mai dăm un video după aceea. Și... probabil... vom face The Murder, gen Murder Mystery 2, ca și minigame. Nu uitați să apăsați butonul de like dacă vă place și mai aveți episoade cu Roblox. Și 1000 de subscriberi, abonați. I-a primit de început. Mai facem un videoclip. O să facem multe videoclipuri, că nu avem. Putem și din taste, dar mai ușor e cu asta. Da. În fine, puteți gen să vedeți, să vă uitați la astea și cu celelalte doar să... Ok, mai bine. Cu celelalte doar să dați de pe taste. Ok. Și praf. Cât de cât? 71. Ok, am evoluat. Da, ne mai distrăm puțin. Nu înțeleg de ce nu ne distrăm, că noi practic ne jucăm. Dar aparent mai avem nevoie de o joacă suplimentară. Mâncăm... Opa. S-ar putea să fi făcut o mică, mare greșeală, care nu trebuia să o fac. Da. Ok. Ce să facem acum? Dăm așa. Dăm un reset character. Nu putem. Încercăm să mutăm mouse-ul. Nu pot. O, firar. Fridge, fițar.
Ok. Așa. Acum cumpărăm, deci dacă ne îndepărtăm de frigider putem să renunțăm la ăla, aia, fine, ați înțeles? Mai mâncăm niște apă. Mai facem un videoclip între timp. Am încercat acum să-l fac din tastatură, dar tot mai așa mi se pare cu asta bun. Hai, cut! Ok, trebuie... Ok. Probabil că am ieșit foarte... nu, mai slide nu așa de tare. Mai dormim un pic și până atunci mă gândesc la întrebarea episodului. Ce întrebare să fie? Ok. Întrebare nu neapărat basic, participați foarte, voi participați cel mai mult în această întrebare. Hai să luăm ceva mai scump ca să nu mâncăm așa de multe chestii. Întrebare. It's too bad. Întrebare. Vreți să facem Murder Mystery? Ba nu. Care videoclip din cele 4? Da, cu tot cu acesta v-a plăcut cel mai mult? Ok, doar o să încerc să apăs random. Da, o să încerc să dau din mouse, văd că altfel nu prea e ok. 7%, 61%. Tot o să iasă un pic mai bine, pentru că, da, vreo 2%. Și cu ce minigame-uri de pe Roblox vreți să facem? Că putem să mergem și la plajă. Vă arăt și un pic zona de afară. Videoclipul acesta va fi puțin mai scurt pentru că mă grăbesc undeva și oricum va mai apărea un video. Eu acum filmez pe data de 12/5, adică joi. Și astăzi va apărea un nou episod despre cel mai ușor hobby, ceva de genul. Și după aceea, următoarea zi voi pune, gen vineri, o să pun episodul acesta și încă unul care probabil că va fi tot cu acest, da, tot cu acest joc, partea a doua. Eu zic că e perfect. Nu știu exact cât am până acum. În fine, nu contează. Trecând peste, vreau să vă arăt părciți cu diamante. De ce nu? Haideți să luăm cu niște diamante ceva. Wi-Fi router, hai să vedem. Cine a picat? Wi-Fi router 2, comun. Decât nimic, ăsta mi-a picat 15%. Decât router 1 sau așa, e bun și asta. Să văd exact. Da, de aici, bun. De aici ne putem face vloguri cu telefoane. Aveți aici telefoane de la 50k. Păi direct pe ăsta luăm, adică nu mai facem noi un... Mamă, dar scumpe, rău. Ideea e că... Haideți să vă zic un secret, dar să nu ne audă moșulică ăla. Mergem aici să vă zic un secret. Niciodată... Bine, noi suntem nevoiți să luăm, dar în viața reală să nu vă luați Nokia pentru a face vlogurile, pentru că Nokia nu are cameră la spate și nici la față. Eu n-am zis nimica de telefonul tău, nu, vorbeam singur. Băgăm sprintul, am fugit. Ce aici? Buy limite, buy a catalyst. Da, ciuciu.
Da, vrem să vă arăt la case. Putem să trăim pe iaht, dar ne trebuie ceva bani. Get a free boost. Ok, vedem. Bă, probabil fac off camera. Ok. Bun. Starting in, să vedem ce începem. În fine, nu mai vorbim cu el, că o să ne țină o grămadă de povești. Partea a doua va fi cu mai multe chestii. Nu uitați să răspundeți la întrebarea zilei, să dați un like dacă mai vreți genul acesta de episoade și vă place ceea ce fac. Ok, nu ne pasă. Acesta, ok, iahtul, o să începem așa. Acesta este apartamentul pe care noi îl avem acum. Acesta este apartamentul celălalt care are review la lac, adică vezi, are o priveliște foarte frumoasă la lac. Penthouse. O clădire mare, deci cred că o să avem o priveliște și iahtul. De pe iaht o să facem niște vloguri fai de capuși de zilele mele. Pe lângă acea întrebare o să mai am încă o întrebare, întrebarea 2 acestui episod, pentru că știu că într-un episod din acestea 4 nu am pus o întrebare, așa că recuperăm. Vreți să fac un vlog cu cățelușa mea, 24 de ore ce face ea? În acele 24 de ore voi lăsa doar părțile interesante, doar astea le voi filma și probabil că videoclipul va apărea undeva prin 13-14 iunie, cam așa ceva, sau vedem. Nu uitați să apăsați butonul de like, să lăsați un coment pentru aceste două întrebări, să dați un share dacă vreți. Auziți? Nu zic să dați share, dar eu zic să nu dați share. Eu aș vrea personal să strângem o comunitate fără să obligăm oamenii, adică, bine, nici mie nu-i obligă, dar să nu zicem, vai de capul meu că îți dau 100 de lei dacă te abonezi. Sau așa, îți dau 1000 de lei dacă te abonezi, îți dau 10.000 de lei, în fine. N-aș vrea să mituiesc într-un fel, că mie mi se pare ca un fel de mită chestia asta. Ne lasă, oricum începe imediat. Ăla face... Ok, încercăm să facem acum un vlog chiar dacă nu putem. Avem aici un om care vrea să se arunce, face vloguri, își trăiește viața la maxim. Omul spune să nu uitați să apăsați butonul de like, să comentați la acest videoclip. Omul vrea să se arunce. Nu te arunca. Acest om a făcut noapte, are puteri magice. Eu aș zice să plecăm. Ciao.